Nu, am avut o discuție pe marginea mandatului care trebuie să-l aibă colegii de la PLDM, de la Consiliul Național, și am încercat să le aducem argumente ca dumnealor să aibă un mandat mai larg pentru discuții, pentru negocieri. Care au fost acele argumente? Au fost mai multe argumente, că am spus că noi suntem deschiși, că nu vedem motive ca să blocăm discuțiile și vrem să avem un guvern cât se poate de repede, până la anul nou. Și care sunt șansele ca acest guvern să fie până la anul nou? Păi suntem dependenți într-o măsură care de acest Consiliu Național a PLDM-ului și de colegii noștri, care trebuie să aibă un mandat clar pentru negocieri.